Vedem în această perioadă cât de important este faptul că suntem stat membru NATO, stat membru UE. Acum vedem că și statele nordice vor să intre în NATO. Ar crea probleme această aderare la NATO? Sigur, vorbim de statele nordice la care vă referiți. Sunt Finlanda și Suedia. Exact. Sunt două țări care au armate moderne. Suedia poate mai puțin. Sigur, în Finlanda a existat așa un fel de neutralitate a Finlandei în urma unei invazii anterioare sovietice din urmă cu foarte multe decenii. S-a schimbat acum. Cred. S-au schimbat lucrurile. Sincer, încă o dată, aderarea la NATO nu este un act de voință al Rusiei. Este un act de voință al cetățenilor, statelor care doresc să facă acest lucru. Noi am aderat la NATO pentru că cetățenii au fost de acord cu acest lucru. Astfel nu aderam la NATO, nu ne proiectam acest obiectiv. Și în cazul Finlandei și în cazul Suediei, vorbim de decizii suverane ale acestor state, sunt state democratice, sunt state membre ale Uniunii Europene. Prin urmare, au tot dreptul să adere și cred că vor aduce mai degrabă un plus de securitate decât o vulnerabilitate. Sunt țări cu armate, așa cum spuneam, moderne, solide. Prin urmare, aici nu văd o problemă.